Salutare lume! În acest videoclip am să modific acest subwoofer. Deci este vorba de un subwoofer de la KEF. Deci este un KEF KIT 100. Este produs în China, se poate vedea. Da, și voi aici ce consum se raportează, cam 500 de W. Deci subwooferul ăsta provine de la un sistem 2.1, doar că sateliții nu i-am și nici partea de comandă. Deci partea de comandă se conectează aici și difuzoarele aici. Aici are o ieșire pentru ceva receiver, nu știu exact ce. Are ventilatorul pentru răcire. Aici are difuzorul de bas, deci este vorba de o incintă închisă. Subwooferul ăsta l-am cumpărat de la târgul de vechituri la prețul de 70 de lei negociat. Modificarea asta pe care am să o fac acum, am să încerc să-l păstrez cât mai original și să modific doar partea asta de comandă și am să-i pun un buton de volum. De pornit o să se pornească normal din butonul ăsta, doar că nu o să mai aibă funcția de standby. Intrarea de sunet o să fie pe astea două Hz-uri. Subwooferul ăsta cântărește în jur de 20 de kg după părerea mea, deci este foarte greu. Are și transformator, are și difuzorul mare. Deci cam asta e. Acum, prima dată am să desfac aici la difuzor ca să vă arăt și vouă cam ce are acolo. Deci acum am să desfac partea asta de la difuzor ca să vedeți și voi cam cum e difuzorul ăsta aici, că nici eu nu știu cum e difuzorul ăsta, dar sunt curios să văd cam cât e de mare. Se pare că sita asta de protecție a fost lipită cu mastic, silicon crud. Și s-a îndoit puțin aici, dar n-are nimic. Difuzorul ăsta este de 25 de centimetri. Firele astea sunt foarte scurte. Și acum l-am desfăcut. Cam așa arată. Da, și bornele. Sper că se vede și bobina. Cutia este antifonată înăuntru cu acest burete. Subwooferul este făcut din MDF. Se poate vedea. Firele duc direct la placa de control. Deci nu mai are niciun fel de filtru. Acum am să desfac modulul de control. Asta vorbim. Până la urmă am scos firele alea care îmi încurcau, deci partea de alimentare, așa. După cum se vede, are circuite integrate pe partea de amplificare. Nu știu ce fel de circuite integrate are aici, dar am să desfac și am să vă arăt și vouă. Aici este partea de comandă în față, la fel și aici partea de preamplificare.
Aici are ventilatorul, partea asta. Aici e placa de standby și înăuntru se poate vedea cutia că are ranforsare din asta la șuruburi și uitați ce toroidal are acolo. Deci este foarte mare. Până la urmă am scos transformatorul afară ca să pot lucra mai ușor. Oricum transformatorul ăsta e destul de mare comparativ cu un SSD din ăsta. Deci cam așa ar veni. Și grosimea lui, uitați cât e grosimea, cam așa. Deci acum am mai observat aici o chestie, că aici s-a supraîncălzit, dar nu știu de la ce s-a produs chestia asta, doar partea asta de alimentare m-am uitat așa să văd unde merge și duce direct la placa asta de control, deci care preia comanda. Uitați câte circuite integrate are pe aici. Am să o alimentez și am să verific să văd dacă există ceva scurt circuit și dacă mi-ajunge tensiunea tot unde trebuie. Și acum am să bag în priză. Până la urmă am identificat pinul de standby, deci asta ar însemna rezistența asta lipită pe ăștia doi pini. Așa, deci l-am identificat în felul următor, am pornit aparatul de măsură, l-am dat pe modul curent continuu și am măsurat cu o tastă la masă și cu tasta plus pe pinii ăștia de aici, așa că am găsit plus 12 V pe pinul ăsta de margine. Pe urmă am luat becul ăsta de aici și l-am pus, odată l-am pus de la plus 12 la pinul ăsta ultimul de aici, deoarece duce undeva în circuitul cu releu. Mai are iară pinul ăsta de aici care duce tot în circuitul cu releu. Așa că în momentul când l-am pus aici, becul mi-a cuplat. Deci asta înseamnă că pinul ăsta face partea de standby, doar că el trebuie să stea conectat în permanență ca să țină releul activat. Cam așa. Deci acum am să-l pornesc din buton de dedesubt. Acum au pornit. S-a învârtit ventilatorul puțin, așa. Acum am setat aparatul pe curent alternativ și am să măsor aici. Uitați ce tensiune mi-arată. 14 V, curent alternativ. Aici pe alimentarea etajelor pentru sateliți am să bag puțin, uitați, mi-arată 24 de V în curent alternativ, deci asta ar veni pe sateliți în mod normal și pe subwoofer, partea de bas, să spun așa. Da, e mai puțin, e 20 de V curent alternativ. Așa. Și cam astea sunt tensiunile de putere, ca să spun așa, deci are tensiune mai mare pe satelit și drept. În rest, foarte multe tensiuni pleacă de aici, de pe placa asta. Până la urmă am detectat pe ce fire intră semnalul, deci intră pe firele astea două, deci are masă și firul ăsta roșu. Așa, am detectat și pinul de standby pe etajele finale, uitați aici, deci am luat 12 V de la tranzistorul ăsta și l-am conectat aici în mufa asta. Mufa asta ducea direct aici pe placă și cumva primea comandă de aici ca să cupleze pe boxi. Așa că i-am făcut modul ăsta direct. Difuzorul l-am conectat pe placă, l-am conectat doar pe partea de subwoofer. Uitați-l aici cum l-am conectat. Așa. Până la urmă am desfăcut partea asta de preamplificare, deci se poate vedea. Aici are ieșire pentru 5 boxe. Aici are partea asta de stabilizare. Așa, deci are mulți condensatori. Aici este placa de preamplificare pentru sateliți, ca să spun așa, deci integratele astea 3 corectează sunetul pe sateliți și pe partea de bază, dar pe partea de bază mai puțin, deci integratele astea, cum ar veni, au preseturile alea de rock, pop, jazz, cam asta controlează ele și sunt controlate prin semnal digital. La fel și ăsta de aici de jos.
Așa, deci toate operaționalele astea mici de aici tip SMD sunt niște TL072C. Se poate vedea. Aici mai are niște controlere din astea digitale. Astea bănuiesc că sunt puse ca să dea semnalul la masă, cum ar veni, adică să formează acel mod pe boxe. Aici ieșirea asta multirom, deci vine conectată pe placa asta la altă. Așa. Ieșirea este pe partea asta de aici. Deci vine prin 3 operaționale și are intrarea asta de aici, dar e total separat cu restul de pe placă. Aici pe placă are portul ăsta de comunicare. Se poate vedea că aici are doar alimentarea de 15V și intrare și ieșire doar pe un singur canal. Toate operaționalele sunt BA4560 și JRC-ul ăsta de aici pare să fie un TL062. Deci cam astea sunt piesele care se pot vedea. Aici văd că scrie că e din 2003, ceva de genul. Deci cam asta e placa, ca să spun. Până la urmă am conectat modulul de amplificare pe osciloscop, așa că am pus rezistența asta de 4 ohmi în paralel ca să vă arăt și vouă cam ce putere are. Așa am conectat și generatorul de semnal direct pe intrarea etajului final. Deci amplificarea pe subwoofer este doar pe un singur integrat din asta. Așa. Acum am să-i dau drumul. Deci au apărut. Acum am să ridic curentul. Și am ridicat. Deci ajunge așa. Să dau ăsta de aici. Deci se pare că urcă în curent. Deci cam asta-i. Cam asta-i puterea, să zic așa. Acum am să-l cobor înapoi, deoarece nu pot să-l las prea mult timp. Nu-l las mai mult din cauza că până la urmă este un integrat și integratele astea sunt imprevizibile oricum. Acum am să dau pe pătrat și am să fac un test pe pătrat. Aici se poate vedea și time rise-ul, adică răspunsul de timp. Se vede că este cam, să zic așa, de 6. Să ridic tensiunea tot. Nu este un răspuns de timp foarte excelent, să zic așa, deci oricum e ceva, să zic, mediu, adică nu e ceva cine știe ce, dar oricum e bun. Am conectat și placa asta de preamplificare, doar că este anulată din cauza că în momentul când introduc semnal cu generatorul în această placă, placa asta începe să producă armonice. Și așa că am omis și am anulat. Acum am să desfac clema asta de tablă. Până la urmă am desfăcut și clema asta de tablă. Integratul este un TDA 7293. Am conectat intrarea de la calculator, așa, deci l-am conectat la unitate aici în spate. Așa, deci am conectat și filtrul ăsta pentru bas, e un fel de crossover, ca să spun așa, pentru că redă numai basul. Deci acum să-i dau drumul la piesă. Aici e subwooferul. Am să dau volum mai tare.
cam asta e testul de sunet, ca să spun așa. Deci placa asta tip crossover funcționează împreună cu intrarea asta, deci tot ce mai trebuie este un buton de volum montat aici. Așa, sau dacă nu, aș putea să nu mai montez niciun buton de volum, pentru că dacă se folosești împreună cu un receiver din ăsta 5.1, atunci nu o să mai fie nevoie. Așa, aici are ieșirea asta pe mai multe canale. Tipurile astea de integrate se pot folosi și în punte, numai că el e făcut numai pe un singur integrat, dar asta nu e o problemă, se poate modifica. Oricum aș vrea să-l modific și să trec pe ceva pe tranzistori, să-i pun un modul pe tranzistori și tot la fel să rămână pe transformatorul ăsta, sau dacă nu, să-i pun un transformator cu tensiuni mai mari. Așa, crossover-ul ăsta e bun așa cum este el, deci până la urmă crossover-ul ăsta contează cel mai mult. Aici am amplificatorul de la subwooferul Teofel, deci am un videoclip ăsta despre asta acum vreo câteva luni de zile. Așa, deci este o amplificare puternică, este realizată cu un modul în clasa D și cu sursă în comutație, deci se poate vedea aici. Așa, aici are crossover-ul. Așa, deci crossover-ul ăsta este format din operaționalele 4560 și 4558, ceva mai slăbuți, dar nu-i problemă, aș putea să-i pun operaționalele alea TL072, deci cam așa arată, cam atâta e și radiatorul lui, uitați cum e radiatorul, foarte subțire. Acum am să-l pun pe osciloscop și am să vă arăt performanța lui ca să faceți așa o comparație. Acum am conectat modulul ăsta la osciloscop și la generatorul de semnal. Se poate vedea cu ce frecvență lucrează. Deci 84 de kHz. Asta este frecvența de lucru a acestei clase D. Așa. Acum am setat generatorul și am să-i dau start. Am să-i dau pe sinusoidal. Acum am să ridic semnalul. Deci cam ăsta e maximul. Deci se poate vedea 25, aproape 26 de volți. L-am oprit din cauza că se aude din rezistența asta. Așa. El așa, radiatorul este rece. Nu s-a încălzit deloc. Acum am să conectez modulul la difuzorul de bas și am să pun aceeași melodie pe care am pus-o și mai înainte, ca să arăt cam cum se descurcă. Acum am conectat subwooferul, așa, l-am conectat la subwooferul ăsta de aici și am să pun aceeași piesă. Acum să aud și mediile și în altele se vede că crossover-ul nu lucrează cum trebuie. Aici am desfăcut prinderea la tranzistorii final și uitați ce tranzistor final are aici. Deci este IRRF 640N, două bucăți, să spun așa, deci aici nu mai este cu complementar sau mai știu eu ce alte chestii, deci sunt doi MOSFETs la fel, ca să spun așa. Aici producătorul a lăsat loc pentru upgrade, se poate vedea că pe placă este loc de încă 2 tranzistori din ăștia și se poate trage mai multă putere din sursa asta oricum. Da, modulul ăsta mai dispune și de funcția asta power. Deci dacă îl dai pe modul automat, în momentul când nu mai primești semnal, subwooferul intră în stand-by singur, fără să mai umbli la el, ceea ce celălalt nu are chestia asta, cel puțin nu pe el. Poate avea pe remote, dar eu nu știu sigur dacă avea, dar ăsta are. Până la urmă am finalizat și această modificare, deci după cum se poate vedea, am montat modulul ăsta de sursă și amplificare direct pe placa asta, fără radiator, fără nimic, deoarece nu se încălzește. Așa, aici este partea de 220 de alimentare, le-am prins așa în două șuruburi din astea pentru că nu aveam altfel cum. Am folosit
placa asta de crossover aici, vedeți, am prins-o în șuruburile astea și îi suficient de rigid oricum. Aici este intrarea, butonul de volum și placa lui originală am preferat să o păstrez deoarece are funcția aia lui de auto shutdown în momentul când nu mai primește semnal, ceea ce este foarte util și în momentul când nu mai introdus semnal în subwoofer, acesta intră în repaus singur. Am anulat un buffer din ăsta și m-am conectat în locul lui cu modulul ăsta tip crossover. El mai are aici un crossover, doar că ați auzit și voi, nu s-aude de ajuns de bine. Am schimbat toate integratele astea operaționale și am pus TL072. Deci ăsta este primul integrat operațional în care intră semnalul. De aici pleacă mai departe spre crossoverul pe care l-am montat acum și de aici pleacă mai departe în alt buffer și pe urmă astea două face corecția de bas. Așa. Integratul ăsta de aici face funcția aia de auto shutdown. Este format dintr-un operațional 4560. Mai are aici niște tranzistori, așa. Am făcut aici un sistem de prindere, așa. Uitați și becul ăla, becul o să rămână acolo, la fel și butonul ăla, tot acolo o să rămână. Alimentarea am luat-o direct de pe placă de aici, am căutat ea plus minus 15 V și am adus direct pe placa asta. Aici reglajul ăsta a rămas la fel cum e setat de fabrică. Operaționalele de jos le-am scos afară din cauza că oricum erau puse, degeaba eu nu foloseam funcția asta de jos de aici. Uitați și tranzistorii de comutații, sunt doi tranzistori ăștia de aici. Tranzistorii sunt IRF740, deci cu butonul de volum dat la minim nu are niciun fel de zgomot de fond. Am verificat treaba asta. Așa, în momentul când dau volumul la maxim, să spun așa, se aude un fel de zgomot. Acum e conectat la calculator prin acest cablu jack la RCA. Așa, e un cablu din ăsta mai ieftin. Butonul de pornire a rămas la fel. Uitați, cam așa arată modificările pe Verso. Am eliminat ventilatorul, oricum nu mai e nevoie de el. Aici sunt toate piesele care mi-au rămas după această reparație. Deci piesele astea, ca să spun așa, dacă ar fi să fac un amplificator, amplificatorul ar avea, să spun așa, cam 50 de W pe canal. Astea sunt niște componente clasice. Acum nu prea să mai folosesc tipurile astea de componente. Toate aparatele au trecut pe surse în comutații, în clasa D. Nu prea să mai folosesc clasa AB și cam asta e. Am să revin și cu alte videoclipuri, deci am să mai postez două videoclipuri despre aceste două amplificatoare, așa, pe care le-am luat tot din târg. Da, pe ăsta am dat mai puțin, că na, la cum arată el, și ăsta am dat mai mult. Am să fac o filmare și cu stația asta de mașină, încă nu știu dacă funcționează, dar oricum am să vin cu un videoclip special pentru stația asta. Mai am și sursa asta de calculator care nu alimentează pe partea de standby, deci dacă îl pui pe placa de bază nu poți să pornești calculatorul cu sursa asta. În videoclipul cu reparația acelei surse am să arăt și sursele astea două. Mai am și sursa asta care la fel nu știu dacă funcționează, este o sursă de 630 de W. Și acum am să montez modulul ăsta înapoi pe box și am să-i fac un alt test. Până la urmă l-am terminat de asamblat. Așa, cam așa arată. I-am pus și piciorul ăsta. Uitați, deci e un șurub. Așa. Cam așa arată din spate. Acum am să-i dau leac de volum.
ca să aud el. Deci cam asta e toată modificarea acestui subwoofer. Dacă vă place cum am modificat acest subwoofer, puteți să lăsați un comentariu sau o apreciere sau cum vreți voi. Așa, eu de obicei cam asta fac cu anumite subwooferi. De exemplu, dacă găsesc o amplificare veche înăuntru, o înlocuiesc cu una nouă mai modernă. Oricum difuzorul ăsta e destul de capabil să ducă și amplificarea asta mai puternică. E bine că această firmă a ales să pună un difuzor mai puternic, chiar dacă amplificarea este mai slabă. Cam așa arată, fără ventilator, oricum e mult mai bine. Are găurile astea pe aici prin spate, dar nu încurcă cu nimic. Am și grilajul ăla, am să-i pun și grilajul înapoi, tot la fel lipit cu mastic din ăsta și da, cam ăsta e. Deci, da. Deci cam ăsta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip destul de curând.